folosirea gândirii pozitive, de exemplu, în actul vindecării. Vă spuneam și cu altă ocazie că de forma gândului, de culoarea gândului, de intensitatea gândului, de calitatea gândului, de persistența gândului, de orientarea gândului, depinde felul în care se vor produce anumite efecte în existența noastră. Pentru că fiecare gând îl puteți privi ca o entitate vie, care este mai mult sau mai puțin vitală, care are, deci, o anumită frecvență vibratorie, o formă specifică în lumea subtilă. Și atunci, ceea ce sunt în lumea fizică obiectele pentru noi, în lumea subtilă, în lumea mentală, sunt imaginile sau gândurile pe care noi le întreținem. Ele sunt obiectele cu care operăm în lumea mentală. Și atunci este evident că așa cum ne-ar interesa să operăm într-o lume sau să trăim într-o lume frumoasă, colorată, vie, armonioasă, da? Ne preocupă aceasta, da? Toți alergăm după un cadru ambiental cât mai pur, cât mai frumos, cât mai elevat, chiar și mobilierul nostru, urmărim să nu aibă colțuri, să aibă culori frumoase, să trăim în puf, să ne fie bine, da? Să decorăm într-un anume fel casa, să ne îmbrăcăm frumos, da? Deci, vedeți ce preocupare avem aici în lumea fizică. Este foarte interesant că infinit mai mult ar trebui să existe preocuparea de a decora lumea. Deci dormitorul mental, sufrageria mentală, bucătăria mentală și orașul mental în care noi locuim. Și asta o putem face. Și vom vedea mâine anumite principii, integrând gândirea pozitivă, imaginația creatoare, vizualizarea creatoare. Acesta este, de fapt, arta magică a restructurării existenței. Și trebuie să credem în aceasta, pentru că exact cum de noi depinde lumea fizică, să mutăm un obiect din altul, să ne deplasăm noi înșine într-un anumit spațiu, timp, da? Exact cum se produc aceste orientări, trăim într-o lume a densității materiale, a substanței, da? Realmente, noi mult mai mult trăim, dacă ați putea să reprezentați acest lucru, dacă nu vă rog să mă credeți, trăim într-un univers mental, caracterizat, în ultima instanță, de entități foarte bine definite. Acestea sunt formele gând. Nu le vedem, nu le știm, dar le simțim. Și le simțim pe pielea noastră. Da? Noi putem să modificăm formele noastre gând. Putem să ne protejăm în fața formelor gând emise de anumite ființe sau entități. Ne putem proteja. Putem să fortificăm anumite gânduri pentru a produce anumite efecte. Le putem interconecta. Le putem face să rezoneze, să se acordeze. Și atunci, evident, beneficiem de un surplus. Sigur, aceasta schimbă puțin nivelul de preocupare, pentru că dacă am ști că dacă ne-am reamintit că lucrurile se produc de sus în jos, evident că ar începe să crească interesul nostru pentru a lucra din ce în ce mai conștient spre a schimba realmente, în sens pozitiv, conținutul minții noastre. Exact cum ne-ar preocupa într-o bună zi, săturați de cum arată casa asta, da? Nu știu, să schimbăm, să facem ceva. Gospodinele mai au din când în când așa o dată pe la 3-4 ani. Nu știu, ceva nu mai îmi place. Și le vezi odată că se duc shopping și cumpără perdele, cuverturi, schimbă puțin ceva în casă. Când vine, soțul se bucură de schimbare, nu prea își dă seama ce s-a vrut. Ea e veselă, fericită, a produs o schimbare. Sigur, o schimbare exterioară, dar pentru ea știți de ce mult contează? Este zâmbitoare, se simte bine, își invită prietenele, dacă spui tu, mai ales dacă este și primăvară, este o ocazie minunată de
a retrăi această sevă a comuniunii, a împărtășirii, da? Am găsit un prilej de a aduce mai mult spirit, da? Pentru a anima. Iată, o simplă transformare fizică. Aș vrea să înțelegeți că infinit mai mult, cu toate litere majuscule, reprezintă restructurarea și reformarea conținutului minții. Infinit mai mult. Da? Exact cum simțim noi bucuria, ce frumos este, ce căsuță frumoasă avem, ce frumos am decorat-o. Și toți vin și se bucură, ce frumos este la tine, ce bine este. Da? Infinit mai mult este ceea ce percepi, ceea ce simți, ceea ce se produce ca ecou în ființa ta atunci când mentalul se purifică, când ființa își purifică structura. Infinit mai mult. Și când vă vorbesc de frumusețe, vă vorbesc toată de armonie, vă vorbesc de sincronicitate, vă vorbesc de predictibilitate, vă vorbesc de o sinfonie a existenței. Da? Este ca și cum atunci când doriți să schimbați, să presupunem că schimbați cuvertura, dar cuvertura începe să vă și vorbească. Spunând, ce bine că m-ai cumpărat, ce bine că m-ai așezat aici, îmi place de tine cum arăți. Și simți că se produce o comunicare cu ceva la care nu te aștepți. Da? Există o prelungire, o continuitate, un răspuns al Universului atunci când mintea devine permeabilă la ideile forță, la matricile fundamentale de energie. Pentru că Universul este plin de frumusețe, de armonie, de energie structurate pe diferite planuri. Vedeți, noi căutăm să ne aranjăm viețile, tragem de noi într-un anume fel, uneori plătim impozite mari, nu le știm care sunt. Dar avem pierderi colaterale pentru a face rost de niște bănuți. Dar vreau să vă spun că încă mulți dintre noi nu știm să descoperim comorile care ne-ar ajuta nu numai să obținem ceea ce este necesar acestei vieți, dar cu adevărat să ne bucurăm, cum spuneau și acei mari înțelepți creștini, de împărăția cerurilor, care este aici și acum. Nu este undeva, cândva. Nu este într-o viață de dincolo. Nu. Atunci când mentalul se trezește, este raportarea simultană la un continuum spațio-temporal în care te regăsești mereu și mereu tânăr. Fără vreo anumită frică care ține de, nu știu, dimensiunea aceasta a trecutului și a limitării și a unei anumite condiționări. Numai Ajna Chakra îți permite să te hrănești sau să ajungi să te simți hrănit și inspirat din planul esențelor. Și savurându-le odată, degustându-le odată, sigur că la un moment dat spre asta încerci să regăsești. Aceasta începi să faci. Încerci să fii mereu pe acolo. Da. Încerci mereu să crezi în tine condițiile care te-au mai dus acolo. Da? Și te preocupă foarte mult acest lucru, pentru că ai gustat odată nectarul acela. Nu mai poți uita. Nu este doar o obsesie și nu este deloc imaginație. Da. Și atunci, asigur că, deci, căutarea ta se desfășoară într-un fel normal și firesc. Poate pentru unii poate să pară obsesivă, dar pentru tine este firescul continuării drumului și ascensiunii. Pentru că odată ai fost pe pisc, ai văzut minunăția, nu mai poți uita ce este. Dacă ai fost de mai multe ori, e cu atât mai mult. Da. Atunci asigur că în această călătorie, revenind din nou la aspectul metaforic, este important să ne clădim resursele. Da.
Aș vrea să înțelegeți că în dimensiunea lui Ajna Chakra, chiar și handicapul nu mai reprezintă, handicapul fizic nu mai reprezintă un obstacol. Pentru că mintea poate transcende o condiție limitatoare a corpului fizic. Și, așa cum știți, adeseori ea poate să ajute uneori în procese de recuperare. Deci, reținem această idee importantă a ne preocupa de igienizarea, de curățarea, de armonia spațiului nostru mental, a minții noastre. Nimeni nu o poate face în locul nostru. N-are cum. Nu are cum.